Bună, eu sunt Dana și azi o să vorbim despre un nou job foarte interesant din industria IT, cel de UX UI designer. Urmărește acest video și vei afla ce presupune această meserie, care sunt etapele prin care trece un produs aflat în faza de design, ce abilități trebuie să dețină un designer și cum arată o zi obișnuită de muncă. Ce înseamnă să fii un UX UI designer? UX este acronimul de la User Experience și reprezintă percepția pe care o are o persoană despre produsul cu care interacționează. Practic, este experiența pe care utilizatorul o are în momentul în care folosește aplicația. UI este prescurtarea de la User Interface și face referire la întreg designul produsului, adică tot ceea ce văd utilizatorii pe ecranul lor, text, butoane, culori, pictograme. Așadar, un UX/UI designer este acea persoană care se asigură că userii au o interacțiune cât mai prietenoasă cu aplicația. Realizarea designului începe cu proiectarea UX a experienței utilizatorului și continuă cu desenarea interfeței, deci a UI-ului. Ambele ramuri sunt la fel de importante și conlucrează pentru a putea obține o aplicație cât mai simplă, intuitivă și plăcută ochiului. Mai exact, un designer transformă asta în asta. Rolul unui designer în cadrul proiectului este unul crucial, întrucât scopul principal al unei aplicații este acela de a îndeplini nevoile utilizatorilor săi. Indiferent cât de strălucită a fost ideea proiectului, cât de impecabil s-a realizat implementarea sau cât de bun a fost marketingul, aplicația nu va fi niciodată una de succes dacă utilizatorii săi au dificultăți în a o folosi. Ca un exemplu, cu toții cunoaștem motorul de căutare Google, însă acesta nu a fost primul, Yahoo, Lycos sau Alta Vista fiind doar câteva exemple care au existat înaintea lui, ci doar cel care a făcut ca găsirea celor mai relevante informații pentru utilizatori să fie ușoară și la îndemâna oricui. Care sunt etapele de design? Prima etapă este etapa de definire a proiectului, unde designerul conduce o serie de interviuri cu clienții, aflând astfel informații despre scopul proiectului, nevoile de business, termene limită, restricții financiare și tehnice, principalii competitori și publicul țintă. A doua etapă, cercetarea utilizatorilor, se axează pe cunoașterea în profunzime a publicului țintă, folosind metode precum interviuri directe, focus grupuri sau chestionare online. Scopul este înțelegerea nevoilor, dorințelor, temerilor, frustrărilor, motivațiilor și a comportamentelor userilor în vederea obținerii unui produs final util și valoros. După aceea, designerul colectează și analizează datele obținute pentru a defini profilurile de utilizator, numite în lumea designului și personas, care conțin informații despre tipologia ale utilizatorilor țintă ai produsului, incluzând date demografice, preferințe, obiceiuri, aprecieri pozitive și negative. Harta călătoriei utilizatorului, reprezentând o diagramă care ilustrează vizual pașii pe care un user îi parcurge într-un scenariu real sau posibil. A treia etapă, designul propriu-zis, cuprinde crearea arhitecturii informației, desenarea schițelor și realizarea prototipurilor interfeței. Mai în detaliu, arhitectura informației reprezintă modul de organizare și structurare a conținutului aplicației, astfel încât userii să poată naviga cu ușurință prin aceasta și să găsească informația dorită într-un mod cât mai rapid și eficient. Pentru construirea funcționalității de navigare în aplicație este necesară crearea fluxurilor de navigare a utilizatorilor, adică diagrame care vizualizează drumul pe care userul îl are atunci când folosește aplicația, de la punctul de intrare până la ultima interacțiune. Ecranele aplicației încep a fi definite prin intermediul prototipurilor cu fidelitate scăzută sau wireframes, schițe bidimensionale ale ecranelor care servesc la prezentarea structurii, conținutului și ierarhiei vizuale dintr-o pagină. Ulterior, designerul conturează prototipuri cu fidelitate crescută, care se axează pe designul vizual, imagini grafice finale, pictograme, culori, fonturi, animații și pe interacțiunea utilizatorului cu interfața, fiind o simulare fidelă a produsului final. Pentru a se asigura că produsul este implementat conform prototipurilor, designerul are responsabilitatea de a documenta specificațiile de design pentru dezvoltatori, iar pentru proiecte de amploare de a colabora cu developerii și de a crea un sistem de design. Ultima etapă parcursă de un designer UX/UI este evaluarea. Aceasta constă în testarea prototipurilor cu utilizatori reali în vederea obținerii feedback-ului și a unor idei de îmbunătățire a soluțiilor deja conturate în etapele precedente. Pe baza acestora, designerul reface anumiți pași anteriori ai procesului de design pentru a se asigura că soluția implementată va fi conform așteptărilor și nevoilor atât ale utilizatorilor finali, cât și ale clienților și scopurilor de business. Designerul participă și la procesul de implementare a aplicației, în vederea supravegherii și a ajustării designului acolo unde este cazul, precum și proiectarea noilor funcționalități și ecrane ce vor fi incluse în versiunile ulterioare. Ce abilități trebuie să deții? Abilitățile de care are nevoie un UX/UI designer cuprind
Skill-uri de cercetare UX, de la psihologie cognitivă la știința calculatoarelor, ce pot fi folosite în procesul de research, abilități tehnice și de proiectare, wireframing și prototipare, cu ajutorul diferitelor softuri concepute în acest sens. Sketch, Adobe XD, Figma, Adobe Photoshop, InVision, Adobe Illustrator sau Balsamic. Empatie, capacitatea de a se pune în locul diferitelor tipuri de user și de a le înțelege nevoile, problemele și dorințele pentru a putea găsi o soluție cât mai potrivită pentru aceștia. Colaborarea și comunicarea pentru ca produsul final să îndeplinească atât nevoile utilizatorilor cât și scopurile de business. Abilități analitice pentru a interpreta și monitoriza relația utilizatorilor cu aplicația. Un tool care ajută în acest sens este Google Analytics. Atenția la detalii și gândirea creativă pentru a realiza un produs cu care utilizatorii să interacționeze într-un mod cât mai plăcut. Abilități de organizare și mediere necesare în sesiunile de brainstorming, focus grupuri, workshop-uri sau interviuri. Ce trebuie să faci la locul de muncă? Un UX/UI designer poate avea numeroase tipuri de activități în timpul unei zile. Poate lucra la task-uri ce constau în crearea de wireframe-uri, prototipuri sau designuri vizuale. Poate participa la interviuri cu utilizatorii sau focus grupuri pentru identificarea unor probleme sau a preferințelor publicului țintă, pe care ulterior le va folosi pentru a realiza cea mai bună versiune a aplicației. Sau poate avea întâlniri cu ceilalți membri ai echipei, dezvoltatori, business analiști, manageri de proiect, pentru a conlucra în vederea ajustării designului acolo unde este cazul, dar și pentru brainstorming asupra noilor funcționalități și ecrane ce vor fi incluse în versiunile următoare. Fiecare zi poate fi o combinație inedită de cercetare, comunicare, lucru în echipă și creație, ceea ce face ca acest job să fie unul cu adevărat interesant și provocator. La final, aș dori să evidențiez încă o dată importanța pe care o are un UX/UI designer pentru produs. Simplitatea și ușurința de utilizare ajută clienții să folosească cu drag aplicația pe care o dezvoltăm de fapt pentru aceștia. În speranța că v-ați făcut o idee despre acest job și că doriți să ne urmăriți mai departe, dați un like acestui video și un subscribe canalului nostru. Voi știați că există posturi în industria IT care nu implică programare, cum ar fi acesta? Așteptăm cu nerăbdare răspunsurile voastre în secțiunea de comentarii. Eu sunt Dana și vă mulțumesc că m-ați urmărit până la sfârșit.